Cine este cu adevărat omul din fața mea? Oare ce gândește despre mine? Oare este o persoană loială, dar generoasă? Spune adevărul sau minte cu ușurință? Este o persoană statornică sau mai degrabă impulsivă și grăbită? Ți-ai dori să poți citi oamenii, nu-i așa? Bun găsit! Sunt Alexandra Mihai, analist și trainer Mian și Yang și te invit să urmărești un nou material Behind Your Face. Cum să citești chipul oamenilor? Una dintre ramurile metafizice chinezești este Mian și Yang, știința care studiază caracterul și personalitatea oamenilor prin analiza trăsăturilor faciale. Pe lângă analiza individuală a fiecărei trăsături faciale, această știință are la bază și câteva tehnici mai complexe, cu ajutorul cărora putem obține informații mai detaliate. Una dintre aceste tehnici se numește Wuxing, sau sistemul celor 5 elemente. Înțelepții taoiști considerau că tot ce există în univers este compus din 5 elemente de bază: apă, lemn, foc, pământ și metal, iar destinul omului este o combinație a acestora. Relația dintre aceste elemente este reciproc favorabilă și reciproc destructivă. Această relație dublă dintre ele ajută universul să funcționeze și să fie echilibrat. Există de asemenea și o listă elaborată de corespondențe între cele 5 elemente, trăsături faciale, obiectele din natură și fenomenele sociale care includ gusturi, mirosuri, anotimpuri, organele omenești, valori etice, culori, direcție, formă, emoții, personalitate, gândire, tipar comportamental, carieră, relații, compatibilitate și sănătate. Cine poate înțelege relația dintre aceste 5 elemente, va fi capabil să înțeleagă oamenii, relația dintre oameni, modul lor de a gândi, de a acționa și de a reacționa la diversele situații ale vieții. De reținut că pe chipul nostru se pot regăsi maxim 3 din cele 5 elemente, iar unul va fi predominant. Pentru a avea o imagine cât mai clară despre cum identificăm elementele în fizionomie și ce informații ne oferă, ți-am pregătit o prezentare a fiecărui element. Apa, trăsături specifice. Forma feței este ovală, plină, cărnoasă, nu se văd proeminențe osoase. Fruntea înaltă și bombată. Bărbia rotundă, plină, cărnoasă. Ochii mari, visători, triști sau melancolici. Emoția predominantă a apei este frica, panica. La extrema cealaltă este înțelepciunea. Asemenea persoane sunt misterioase, introspective, hotărâte, creative, au o imaginație bogată, sunt intuitivi, fac conexiuni rapide, sunt buni antreprenori, au un spirit liber și se adaptează ușor, sunt flexibili și sociabili. Verbul caracteristic este a fi. Cei mai buni profesori și oameni de la care să înveți sunt cei care au elementul apă. De asemenea, și cei mai mulți artiști au acest element. Lemn, trăsături specifice. Forma feței triunghiulară sau trapezoidă. Inserția părului dreaptă. Frunte mai mult lată decât înaltă. Sprâncene groase și late. Privire rece, directă și pătrunzătoare. Maxilare bine definite, adesea proeminente. Trup înalt și subțire sau mic și compact. Asemenea persoane au capacitatea de a aduna mulți oameni în jurul lor. Sunt șarmanți, rafinați, diplomați, atractivi, direcți, perseverenți, determinați, statornici, grijulii, generoși, sinceri, manierați, articulați în vorbire, se îmbracă elegant, sunt isteți, au o minte rapidă, au tactici, gândesc rapid dacă situația o cere. Emoția de bază a lemnului este furia, iar la extrema cealaltă este pasiunea. Verbul caracteristic este a face. Lemnul este un căutător permanent al succesului și al locului întâi. Deci, dacă va găsi o cale mai ușoară sau va trebui să încalce reguli, o va face. Cei mai mari afaceriști, dar și mulți sportivi, au acest element. Părinții acestei științe sfătuiau persoanele cu acest element să încerce să nu-și dorească locul întâi și să rămână pe locul al doilea. Pentru că, cu cât un pom este mai înalt și mai frumos, cu atât mai tare va dori cineva să-l taie. Foc,
Trăsături specifice. Forma feței, triunghiulară cu bază jos sau cu bază sus. Inserția părului, flacără. Prezintă trăsături ascuțite la buze, nas, urechi și ochi. Privire, vie, scânteietoare, aprinsă. Zâmbesc sau râd ușor. Au adesea gropițe în obraj. Emoția de bază a focului este obsesia. La extrema cealaltă este bucuria, veselia. Asemenea persoane sunt meticuloase, pasionale, supărăcioși, impulsivi, au minte nestatornică, sunt adesea severi, receptivi, sunt persuasivi și vulcanici. La prima vedere par tăcuți și calmi, dar după ce îi cunoști, sunt sufletul petrecerilor, râd tare și fac glume, sunt gălăgioși și le place să fie în centrul atenției. Deși vorbesc mult, sunt buni ascultători, sunt prea sensibili și de aceea se îngrijorează ușor și devin neastâmpărați și neliniștiți. Acum pot fi calmi și amabili și imediat după supărăcioși sau nervoși, în același fel în care pot fi nerăbdători și organizați, ca apoi să fie grăbiți și impulsivi. Nu sunt constanți datorită excesului de sensibilitate și datorită emoțiilor, care nu sunt stabile. Adoră petrecerile și discuțiile, iubesc siguranța și confortul, iar banii pentru ei sunt foarte importanți. Verbul caracteristic este a simți. Multe persoane care au acest element lucrează în entertainment, televiziune sau sunt actori, tocmai datorită abilităților de a-și schimba ușor dispoziția. Pământ. Trăsături specifice. Forma feței este rotundă, cărnoasă, mare, plină. Obrajii proeminenți, buze, nas și ploape cărnoase. Privirea este blândă și calmă. Emoția predominantă a pământului este îngrijorarea. La extrema cealaltă este afecțiunea, grija, generozitatea. Asemenea persoane sunt talentate, productive, creative, sunt supuse, sunt îngăduitoare, flexibile, nerăbdători, stabili, indulgenți, sunt de folos celorlalți, se sacrifică mult, sunt gurmanzi și iubesc confortul. Deși sunt foarte productivi și creativi, au nevoie întâi de alți oameni care să lucreze cu ei înainte de a produce singuri. Pământul este cel mai tolerant și mai îngăduitor dintre toate cele 5. Sunt oameni blânzi și sunt oamenii care muncesc din greu. Deși sunt generoși, au probleme în a-și recunoaște propriile merite. Mulți apelează la ajutorul lor. Sunt cei care continuă să se îngrijoreze despre o problemă sau o situație, chiar și după ce aceasta a fost rezolvată. Dacă trebuie să facă bani, atunci preferă drumul cel mai sigur, chiar dacă asta înseamnă metode conservatoare care par încete. Dacă nu trebuie să se gândească la bani, se simt foarte bine, pentru că asta le dă dureri de cap. Preferă zona de confort și dă bani oricui spune o poveste frumoasă. Sunt cei care fac banii să muncească pentru ei și au planuri pe termen lung. Verbul caracteristic este a dărui, a hrăni. Metal. Trăsături specifice. Forma feței, ovală, prelungă, trăsături faciale osoase, nas lung, obraji proeminenți, spațiu mare între ploape și sprâncene, ten palid. Emoția de bază este mâhnirea. La extrema cealaltă este compasiunea. Sunt persoane rafinate, atractive, iubesc luxul, sunt încăpățânați, vanitoși, tăioși, pot îndura mult, grăbiți, impulsivi, sunt buni conducători, responsabili, perfecționiști, corecți și onești. Pot părea duri și încăpățânați, însă în sufletul lor sunt sentimentali și prețuiesc relațiile. Când se atașează de cineva, pot deveni egoiști, pentru că ei caută atenție și intenționat vor încerca să te intimideze. Își doresc vieți bune, glamuroase, sofisticate, le place opulența și eleganța. Gândesc adesea că sunt cei mai buni ca oricine. Gândind adesea acest lucru poate deveni o problemă, pentru că asta le creează un complex de superioritate, ceea ce îi face să creadă că merită tot ce e mai bun.
Își aleg cu grijă prietenii, au o oarecare doză de vanitate, multiple talente și abilități și o mare dexteritate verbală. Sunt înnăscuți pentru vânzări și marketing. Când sunt stresați, se comportă ca o divă sau queen drama. Verbul caracteristic este a perfecționa. Așadar, este nevoie de un singur cuvânt, apă, lemn, foc, pământ sau metal, pentru a ști cine este omul din viața sau din fața ta. Perfecțiunea elementelor învață ca o apă, dobândind înțelepciune. Pasiunea lemnului te va ghida mereu către succes. Iubește ca un foc, fii generos ca un pământ și perfecționist ca un metal. Tu ce element ești? Ai reușit să te regăsești în descriere? Dacă ți se pare interesantă această știință, nu uita să te abonezi pentru a fi la curent cu toate materialele, să dai un like paginii de Facebook Behind Your Face și un share pentru a împărtăși cu prietenii tăi aceste cunoștințe.